Ia, arată-mi. Faceți o poză așa. Eu filmez. Cred că e ăsta. Maria, fai poze. Fă-ne poze. Da. Ia uitați câte fructe. Și căpșuni. Unde e coșul, fată? Lasă că e la Maria. Și aceștia sunt, cred că, peste 10.000 de banane. Telefonul meu, cine știe să filmeze aură? Eu filmez deja și vi le trimit pe Facebook. El a venit, v-am făcut și eu. Au, fai poze, Delia. Haideți. Dar nu ție. Mai și bine să ca și pe Luați-le și duceți-le la coș. luați câte două, ia Gabi și tu. Mamă, mi-e poftă de o banană. Hai să ce doare e asta. Dar nu avem coș. De ce nu avem coș? Wow, ce gândură mare. Am poftă de o banană și vreau una. Dar bananele cresc în pomi? Da, dar nu la noi. Eu am văzut când au crescut portocale. A mea. Vine bilițul. Lori, lasă pe Delia, pentru că e telefonul meu. Ștefi. Este frumoasă. De ce? Faci degetele în gură și acum pui mâna pe ea. Da. Ia și ăștia. Delia, Lăsați-le așa, nu mai puneți mâna, gata, că uite, le tai eu repede și gata. du-le pe bancă în spate. Uite, uite, Amalie. Amalie. Doamna, câte banane mai avem? Facem bani. Mai multe banane ca medre și kiwi și căpșuni și portocale. Doamna, știți că Castro nu e